Salutare tuturor! Astăzi o să vă arăt cum să dezactivați temporar, din păcate, pentru că la fiecare pornire va trebui să faceți asta, acea recunoaștere automată a semnelor de circulație și implicit cum să dezactivați sunetul pe care îl face mașina când depășiți viteza. Da? Deci noi apăsăm pe butonul acesta, da? Cu care schimbăm în partea de sus setările, ajungem la setări asistență la condus, apăsăm apoi OK, apoi coborâm cu Move 1, 2, 3, control inteligent al vitezei și apăsăm OK. Acum a fost dezactivat, da? Nu mai este bifat, putem să ne întoarcem cu butonul acesta de Move în oricare meniu și aici apare semnul exclamării, semn că a fost dezactivat. Da, pornim motorul, putem face și cu motorul pornit. În clipa când se oprește mașina și pornim iarăși motorul, iarăși va trebui să fie dezactivat. Da? Deci dacă repetăm figura și apăsăm 1, 2, 3, 4, 5, apoi OK, apoi Move 1, 2, 3, vedem iarăși este controlul inteligent al vitezei bifat. Da? Apăsăm OK, a apărut cercul cu semnul exclamării, semn că s-a dezactivat. Deci dacă veți depăși viteza, nu va mai țipa din bord. Acum, mai este un sistem care, din păcate, țipă, este cel de la navigație, nu știu cât de mult se vede. Intrăm pe Navi aici, apoi Setup, apoi Sound, Alerte și avem aici When Speeding. La mine este dezactivat, da? Asta se întâmplă, faci setarea odată și așa rămâne. Am dezactivat-o, nu mai țipă. Mai țipă uneori când este traffic jam în față, când sunt low vehicle range, aici n-am umblat, când sunt camere de radar sau de rovinietă și alte nebunii. Dar în principal am scos When Speeding că mă omora când mergeam cu chiar și 1 km, 2 peste limita vitezii. Bun, oricare altă întrebare aveți, vă aștept cu un comentariu și o scoatem noi la capăt cu mașinuța. Zile bune tuturor!